Ne oprim puțin, dragi prieteni. Haideți să vedem. Dezvelire de monument, înțeleg? Oh. Oh. Ah. Prieteni, văd pe Gabriela Firea, așa că și Stefanie de Monaco ar fi în public. Da? În România, această Steph de Monac, cum era ea supranumită în Paris Match, doamna Firea o vedeți în ie, bine plasată, chiar în mijlocul acelei mulțimi. Puteam să punem totuși o muzică mai de dans, așa, pe fundal. Un Neil Young, sau cum se numește ăla, superba melodia aia, Dane, care se cheamă Lună Plină, nu știu dacă o știi tu. Aia mi s-ar fi părut aici, considerată una dintre cele mai frumoase melodii din toate timpurile. E melodia pe care Dane, omul nostru din Vikingi, ăla, Skarsgård, ăla, o invită la dans pe Nicole Kidman. Da? Radu, eu mă tem doar să nu fie bustul Simonei Halep acolo. De dezvelit. Da. Aoleu. Simona Halep totuși mai ușor cu dezvelitul. Dar haideți să vedem, să ne concentrăm peste această imagine. Se vede acolo dunga aia roșie de la ambulanță. Pentru că ambulanța este prezentă, fi vorba de circ. S-a spus mai devreme că e un element de circ, clar. Doamna Firea este într-adevăr dreaptă ca o trestie, iată. Sunt aplauze bine meritate, Dane, indiferent cui ar fi adresate. Și să mai remarcăm un lucru, Radu, e o diferență, uite, să dezvelești bustul unui bărbat și bustul unei femei. E cu tot o altă statuie. Da, să vedem și pe Stefanie la un moment dat, vedem dacă mai recunoaștem. Aceste imagini sigur că ne vor ajuta din plin la un moment dat. Acolo ce? Un început de codru, Dane? Așa. Văd pe cineva călare, dar nu dau seama ce călărește. E o iapă, e o cămilă, ce acolo, Dane? Cred că e doamna Firea pe cal. Doamna Firea nu e pe cal, doamna Firea era acolo la marginea lacului, spuneam că o trestie, că o papură stătea. Dar văd o coadă într-adevăr stufoasă, trebuie să fie o iapă totuși. Acolo, un pic de confuzie în mijlocul faptelor. Unde e Stefanie? Eu n-am mai văzut-o de pe vremea când cânta Uragan, melodia aia din anii 80 pe care cu toții am fredonat-o în tinerețile noastre francofone, când limba engleză era surghiunită din toate școlile din România. Da? Nu puteai să te exprimi decât în rusă, în germană sau în franceză. Sunt mulți cai, Dane, din ce văd eu, s-ar putea să auzim și vocea lui Cristian Țopescu, să nu fie un eveniment hipic până la urmă și să da, asta am și mutat. Nu erau oile noastre, dragi prieteni, prea mulți armăsari, prea multe iepe. Ba, o înțeleg pe doamna Firea, la ce să te uiți dacă nu la cai? Horses, cum ar spune americanul, horses! Iată, la ora 16:20, această indecentă mutare în parcul circului, o atmosferă azul de chermeză de asta. Oare nu cumva vor să anunțe ăștia sfârșitul lumii într-un mod poetic, așa, deșănțat poetic? Ar fi o diversiune bună. Dragi prieteni, dincolo de evenimentele tenisistice, care nu ne coafează extraordinar, lasă! Ne întoarcem la Stefanie de Monac. Hai să vedem. Ce este totuși coama blondă a leonesei de la primăria capitalei. Celelalte chelii sunt nesemnificative. Mai să nu-l recunosc pe Ilie Năstase. Avem un general... Dar dacă e Stefanie de Monaco, n-avea cum să lipsească el, asta e că am uitat. Corect. Stefanie trebuie să semene cu Brigitte Bardot. Deci căutați o duduie dintre-asta mai degrabă cu față de lup. Hai să vedem. Atenția voastră serenissimă. Bine ați venit la noi în București, la noi în România. Asta. Asta ar trebui să fie. Doamnă primar general, vă mulțumim pentru prezența dumneavoastră. Un moment înălțător, da. Sunteți alături de noi. Madame le maire, merci d'être présente là aujourd'hui, c'est un honneur pour nous.
Deci este o onoare pentru noi, doamna primar, că sunteți prezent astăzi. Puteți să-și traducem dacă e nevoie. Nous nous sommes rassemblés ici ce jour. Extraordinar. Această frumoasă zi de toamnă, C'est un bel jour d'automne pentru a face un omagiu prințului Reni al III-lea de Monaco. Au o problemă cu Dommage pour le microfoanele. prince Régnier III de Monaco. E ca la festivalul de la Mamaia. Domnii sale, circul și arta circului și-au căpătat literele de aur. C'est grâce à ce prince que le cirque et l'art du cirque ont gagné leurs lettres de noblesse. Prezența dumneavoastră, doamnă primar general, ne dovedește odată în plus că circul, tradiția circului românesc și arta circului românesc nu are numai un trecut și un prezent, ci și un foarte frumos viitor. Et votre présence ici, Madame le maire, prouve que l'art du cirque en Roumanie et le cirque en dehors du passé, qui est intéressant, a aussi un présent et un futur, un bel avenir. Acum vreau dacă îmi permit, mă gândesc că telespectatorii care sunt mai Adevărata sa valoare a acestui moment despre circ și văzând monument pentru Rania al III-lea, probabil o să gândesc că Rania al III-lea a fost un flop. câteva cuvinte. Eu mă gândeam că dacă deschizi televizorul acum ai impresia că e o lovitură de stat. C'est sérénissime de vous inviter à prendre la parole. Da, în fine. Va vorbi Stéphanie. Non, je ne vais pas faire long, juste merci beaucoup de cet hommage à mon papa qui vraiment portait le cirque dans son cœur et croyait fermement que le cirque était partie de notre patrimoine culturel. Et la preuve en est aujourd'hui, donc merci pour lui et tout l'amour et la passion qu'il a fait pour Ideea défendre le principală este că tatăl lui Stefanie considera că circul face parte din patrimoniul monegasc. Probabil că avea un suflet de circar, adică un suflet de copil. Că așa se spune astăzi, asta era ideea. Doamna Stefanie a mulțumit pentru asta, că circul a băgat în seamă pe tatăl său, pe serenisimul său, papa. Îmi permit să vă rog Da? să ne adresați Păcat totuși că e în planul 2 cumva Stefanie, n-am apucat să vedem de aproape, m-ar fi interesat tot. Fardurile, da, tot ce se poate desprinde de pe fața ei. Monaco, domnule ministru al culturii, Principe Radu, onorați și stimați invitați, domnule primar al sectorului 2, distinși oaspeți, este un moment deosebit Arată ca la pentru 25 de capitala ani, în orice României, caz. pentru București, dezvelirea unui ansamblu monumental la care s-a lucrat câțiva ani de zile, aici în grădina Circului de Stat Globus. Este vorba despre un omagiu adus principelui Renier de Monaco, întemeietorul Circului Internațional de la Monte Carlo. Festivalul de la Monte Carlo este cunoscut în întreaga lume, iar artiștii de la Circul Globus au câștigat de-a lungul timpului numeroase trofee la acest festival internațional. Cu toate că, așa cum este cazul oricărui mare oraș european, ne confruntăm cu foarte multe probleme în ceea ce privește infrastructura sau construcțiile sau creșterea calității vieții cetățenilor, nu cred că avem dreptul să uităm nicio secundă obligațiile noastre morale în ceea ce privește domeniul cultural. Și cred că acesta este un moment deosebit prin care să ne exprimăm încă o dată atașamentul față de valorile culturale de la care nu abdicăm niciodată. Îl felicit pe domnul director al Circului de Stat Globus, domnul Bogdan Stanoevici, pe doamna director adjunct Sanda Ladoși, pe artiștii care au creat un spectacol atât de deosebit și emoționant, de asemenea pe doamna director a Administrației Monumentelor din subordinea Primăriei Generale a Capitalei. Este o investiție care poate să fie considerată mare, dar nu este atât de mare dacă este să comparăm simbolul pe care îl reprezintă principele Renier de Monaco și faptul că îi dedicăm acest ansamblu monumental. În afară de statuia în sine, pe care o veți vedea în câteva momente, există de asemenea tot aici, în partea stângă, un ansamblu care a fost creat special
pentru această ocazie, deoarece este vorba despre o operă de artă care va fi extrem de atractivă pentru copii, cei mai sinceri spectatori ai circului în general și care vor putea să vină aici în această zonă să petreacă clipe frumoase, clipe fericite de neuitat, nu doar din București, ci din întreaga țară. Vă felicit pe toți pentru acest eveniment, transmit încă o dată onoarea și bucuria noastră de a se afla la București principesa Stefanie de Monaco, care a fost acum câteva zeci de minute și la sediul Primăriei Generale a Capitalei, și consider încă o dată că Bucureștiul își merită renumele de micul Paris. O zi frumoasă tuturor, Doamne ajută, ne-a ajutat foarte mult și vremea astăzi, deși se anunțau nori, iată cu siguranță ca un cadou pentru principesa de Monaco, avem și soare la București. Votre Altesse Royale, Monsieur le Ministre de la Culture, Prince Radu, chers invités. Cei noștri unguri sunt și ei raștuni și frezați în aceste preliminari. Ia să vedem ce este sub acest cearșaf. Acum începem să vedem și noi. Și acum, să vedem mustața. O să ne întoarcem privirile către monument pentru a... Da, dacă noi să vedem mustața, nu e de ajuns. Mustața îl făcea vestit pe Renier al III-lea de Monaco. Pleacă lumea, de ce iau întors spatele atât de repede, oare? Sau era o imagine ușor decalată, să duc la cartofi prăjiți și la homari. Da. Oare ce-o mânca Stefanie de Monaco? Dragi prieteni, dacă vom avea vreodată meniul, o să începem emisiunea de la ora 23 cu el, să vedem cu ce au servit-o, sau nu cumva o să vină pe calea victoriei, cum au făcut doamna Macron și cu doamna Iohannis, cine știe, la un restaurant pe aici. Cred că au trecut, pentru că am văzut poliția când am venit la... Era poliția pe calea Nu victoriei. de alta, dar m-aș duce și eu cu un tricou al lui OM să-mi dea Stefanie Monaco un autograf pe el, că bănuiesc că doar nu ține cu ase Monaco. Asta era doar așa de ochii lumii. Apropo de OM, dragi prieteni, ce eveniment. 5 jucători de la OM sunt selecționați pentru meciurile cu Bulgaria și Belarus.